Vă salut, dragi prieteni, iată-ne din nou la un episod al podcastului nostru, tradiționalul podcast pe teme sportive din județul Bihor, FM Sports. Avem o ediție cu totul specială astăzi pentru dumneavoastră, pentru că avem onoarea să-l avem prezent în studio pe nimeni altul decât domnul Florin Lascău. A ajuns la un nivel foarte, foarte înalt în judoul internațional, dar mai multe, evident, o să aflăm cu toții în cele ce urmează de la invitatul nostru, care este primul și singurul nejaponez cu gradul de Shidoin, dacă am pronunțat corect, dar o să aflăm în cele ce urmează de la invitat, și singurul, după cum vă spuneam, ceea ce înseamnă foarte, foarte mult. Onoarea este de partea noastră, domnule Lascău, să vă avem în studio și vă spunem bun venit pe la noi. Vă mulțumesc foarte frumos pentru invitație, bine v-am găsit și să încercăm să îi motivăm pe ascultătorii noștri și pe cei care ne văd ca să se apuce de sport și în general și de judo în particular. Da, hai să clarificăm, am pronunțat corect, Shidoin, așa se numește cel mai înalt grad în judo? Shidoin este un grad pe care la Kodokan, unde este Institutul de Judo din Japonia, unde profesorul Jigoro Kano și-a expus pentru prima dată viziunea lui despre acest sport olimpic provenit din artă marțială, este un grad de instructor. Nu este un grad foarte mare la prima vedere. Da. În schimb, până acum nimeni în lume nu a avut ocazia ca să devină un instructor al Kodokan, adică un Shidoin. Pentru mine este o mare onoare și în același timp o mare responsabilitate. Gradul de Shidoin vine după o muncă asiduă, după anumite performanțe care au trebuit arătate pe saltea, în afara saltei, la contribuția dezvoltării judoului mondial, și acest grad anual vine evaluat și dat mai departe. În cazul în care contribuția la dezvoltarea judoului nu este acolo, automat acest grad, această calificare se pierde. Și dumneavoastră sunteți primul și, după cum spuneam, și singurul nejaponez, adică care nu sunteți japonez, nu sunteți din Japonia, care ați ajuns la această distincție. Cum ați reușit? În 2003 a avut loc un seminar al Kodokanului în Europa, au început să vină în Europa, care m-a interesat foarte mult, iar după aceea, începând cu 2013, 10 ani mai târziu, am fost foarte interesat ce trebuie să fac ca să ajung și eu un instructor al Kodokanului, pentru că am început să învăț, să studiez judo mai mult decât judo competițional. Deci nu numai partea de a câștiga medalii, dar esența judoului, istoria judoului, principiile judoului. Atunci mi-am dat seama că pentru a mă desăvârși în acest lucru va trebui să fac un studiu, să urmez un studiu, iar cel mai bun loc pentru a face acest lucru este Kodokanul. Normal că la acea vreme toată lumea a zâmbit discret, pentru că nu se mai auzise ca cineva care să nu fie japonez să poată să fie un instructor în Kodokan. Au trecut aproape 10 ani de zile până când am avut mare onoare ca să fiu invitat din nou la Kodokan și să îmi fie expusă informația că, datorită evoluției pe care am avut-o în cadrul dezvoltării judoului internațional, a cunoștințelor mele despre judo și a ceea ce fac zi de zi, am dreptul ca să fiu unul dintre experții Kodokanului cu gradul de Shidoin. Primul străin, până acum singurul străin. Este o ușă deschisă pentru lume, pentru judocanii care sunt nejaponezi, ca să meargă acolo. Este ceea ce a spune ce a făcut Anton Gessing când a câștigat medalia de aur la Jocurile Olimpice, că a arătat lumii că și nejaponezii pot să fie campioni olimpici. Același lucru s-a întâmplat acum și un nejaponez care are anumite cunoștințe despre judo, lucrează în cadrul judoului, poate să ajungă să aibă acest grad. Ce înseamnă acest lucru pentru noastră, ce ar însemna pentru sportul românesc? Pentru mine personal este un obiectiv la care nici măcar nu m-am gândit. Deci dacă aspirăm să ajungem campion național când suntem copii, dacă aspirăm să ajungem în lotul național, după aceea aspirăm ca să luăm o medalie internațională, să ajungem campioni internaționali, să mergem la Olimpiadă, în cele mai frumoase vise ale mele nu m-am gândit vreodată că o să am onoarea să lucrez alături de experții Kodokanului, cu președintele Kodokanului, Kancho Uemura, să pot să ne aduc contribuția, să dau înapoi la dezvoltarea judoului mondial, ceea ce fac astăzi. Dar dumneavoastră v-ați clădit o carieră extraordinară în judo, să spunem privitorilor noștri că sunteți directorul Comisiei de Arbitraj în cadrul Federației Internaționale de Judo și de asemenea conduceți, Academia Mondială de Judo, dacă nu mă înșel și am pronunțat eu corect. Președintele Federației Internaționale, domnul Marius Wieser, a avut o viziune ca să aducă în conducerea Federației Internaționale
oameni care vin din judo, care au cunoștințe stabile de judo. În domeniul arbitrajului, cei 3 directori de arbitraj sunt domnul John din Coreea, care este campion olimpic și de 3 ori campion mondial, este domnul Armen Bagdasarov, care a făcut o finală cu domnul John la Olimpiadă și are medalele la campionatele mondiale, campion al Asiei, și cu mine. Deci, practic, sunt foști sportivi de înalt nivel care știu ce se întâmplă pe saltea, știu să evalueze partea tehnică a ceea ce se întâmplă pe saltea și care, momentan, își aduc serviciile în dezvoltarea arbitrajului. În cadrul Academiei Federației Internaționale suntem singura academie care are, mai mult decât UEFA, are o parte de teorie care nu este în primul și în primul rând dictată de către Federația Internațională, ci a fost constituită din experți, curicula teoretică fiind constituită în afara Academiei din experți, iar acum toți antrenorii care doresc să fie în World Judo Tour, în turneul mondial al judoului, care doresc să stea pe scaun, să dea indicațiile a sportivilor, trebuie să aibă această academie făcută. Asta înseamnă că această academie, care se bazează pe un modul teoretic, care poate fi făcut de acasă, online, iar o premieră mondială, deci nu mai trebuie să venim din Australia, din Panamerica, din sudul Africii, undeva, pentru partea teoriei, aia se poate învăța acasă, examenele sunt online, săptămânal, în momentul în care fiecare student a trecut cu un anumit procentaj partea online de teorie, vine la o parte de practică. Această parte de practică, unde momentan avem peste 140 de țări, a fost făcută în toate cele 5 continente, ca să le numim așa, să nu spunem 6, cu toate că putem relaxa să mergem și pe 6 continente, unde pe parcursul unei săptămâni verificăm ca toți studenții noștri să poată să fie în măsură să recunoască fiecare dintre cele 100 de tehnici clasificate de către Kodokan, 68 procedee de aruncare și 68 procedee la lupta la sol. În baza acestei săptămâni, plus examenul testarea de Nage no Kata, antrenorii din toată lumea asta pot să spună că sunt acreditați de către Federația Internațională. Acolo am rolul de a fi conceput această săptămână practică și de a o fi rulat. Este responsabilitatea mea ca toți cei care trec prin Academie, plus cei care sunt experți în cadrul Academiei, să treacă practic printr-un proces de învățare ca să putem să avem același standard în toată lumea. Putem să spunem, domnule Lascău, că sunteți numărul 2, să zic așa, în judoul mondial, după domnul Vizer, care, fiind președintele Federației Internaționale, având toate aceste responsabilități? În niciun caz. Domnul Vizer este numărul 1 și după aceea foarte mult este liber. După aceea avem mare onoare să avem în cadrul Federației Internaționale oameni de foarte înalt calibru. Aș vrea să menționez aici pe domnul Jean-Luc Rouget, 10 de ani, primul campion mondial al Franței, care a fost în postura de sportiv, antrenor, președinte de federație. Avem în cadrul Federației Internaționale de Judo o grămadă de personalități din lumea judoului, campioni olimpici, medaliați la Jocurile Olimpice, la Jocurile Mondiale, la campionatele mondiale. Avem oameni de calibre extraordinare care în domeniul lor au adus o dezvoltare extraordinară a judoului în continentele lor, în țările lor, fiind președinți mulți dintre ei ale federațiilor naționale. Deci faptul că fac parte din această echipă este deja o onoare foarte mare. De număr nu m-aș lega acum, sunt bucuros că în acest ceasornic, ca să-i spun așa, al Federației Internaționale, o rotiță din acest ceasornic sunt și eu și am voie și onoarea să îmi aduc contribuția ca acest ceasornic să meargă. Da, dumneavoastră sunteți un gentleman cu adevărat, dar iată, sunteți acolo sus. Hai să vedem pentru ascultătorii noștri, pentru privitorii noștri, cum ați ajuns atât de sus. De când judo, domnule Lascău, și de ce judo, de ce nu un alt sport? Până la vârsta de 3 ani de zile am stat la bunica mea la Năsăut, după care am venit la Oradea, părinții mei amândoi ceferiști, cu 12 cu 24 serviciu, destul de greu ca să aibă grijă de un copil. La un moment dat, la recomandarea unui doctor, m-a luat tatăl meu și a spus, va trebui să mergem să facem un sport. Am mers la institutul care este facultatea, a fost fosta facultate de sport pe vremea aia, am mers pe stadion, foarte frumos, toată lumea alerga, și aruncau unele altele, greutăți, discuri, sulițe, și la un moment dat, spre ieșire, am trecut pe lângă una dintre clădiri, unde la subsol erau niște copii în pijamale și am rămas acolo la fereastră și am spus, asta vreau să fac. Am intrat înăuntru și domnul profesor Velici, proaspăt absolvent al Facultății de Educație și Sport la vremea aia, arădean, care a venit la Oradea,
m-a luat în grupa lui. Activitatea mea cu domnul Velici a continuat până în momentul când a trebuit să mă decid să merg la Steaua sau la Dinamo. Deci, practic, toată perioada mea de pionierat al judoului, până în clasa 12-a, am făcut un profesor Velici. Cum l-ați caracterizat pe domnul Velici, despre care vorbește foarte multă lume? Al doilea părinte. Domnul profesor Velici a fost cel care ne-a învățat cum să ne comportăm, cum să vorbim, cum să mâncăm, cum să ne îmbrăcăm, cum să fim din punct de vedere al igienei în ordine, al diplomației în ordine, al respectului față de ceilalți în ordine. A fost, cred că, pentru majoritatea din noi, ca și al doilea tată, ca să spun așa. Și după ce ați ajuns la judo, v-a plăcut, v-a atras din prima, antrenamentele cum au fost? Nu v-ați gândit la un moment dat poate să renunțați sau cum a fost efectiv începuturile acestea? Domnul Velici vine din domeniul gimnasticii. A fost gimnast, a ajuns la Facultatea de Educație Fizică și Sport la vremea aceea de la București și în cadrul facultății i-a plăcut judo foarte mult. Și e atât de mult încât efectiv și-a dat specializarea din judo. În momentul în care s-a apucat să predea judo, în cadrul încălzirii am avut foarte multe elemente de gimnastică. În cadrul iernii și în cadrul verii eram sau la Băile Felix sau la Băile 1 Mai, depinde de sezon, unde având școală de luni până sâmbătă, duminica era în totalitate dedicată faptului că luam autobuzul la ora 8 dimineața, autobuzul 14 pe care l-am început pornit de la Biserica Colună, iar după aceea pornit din Cantemir, din Nufăr, de la capătul tramvaiului, și mergeam echipați pentru alergare, aveam 2 ore de alergare, 2-3 ore de alergare prin pădure cu abați ascunselea, cu jocuri și mai departe, după care veneam la bazin, aveam un program de not, după care aveam un program de sumo în bazin, după care aveam un program de a ne juca leapșa, mâța în bazin. De fapt aveam un program de aproximativ vreo 8 ore până la 10 ore de activitate continuă. La sală jucam rugby în picioare, jucam rugby în genunchi și din când în când mai jucam și cu un fotbal afară în momentul care ne permitea locul, pentru că la liceu cu program sportiv, la școala sportivă pe vremea aia, stadionul era foarte plin. Deci erau foarte multe sporturi și foarte multe antrenori la fiecare sport. Și în felul acesta, inclusiv cu seturile pe care le făceam la 1 Mai de în cursul verii, n-am avut niciodată nevoia de a face ceva deosebit, de a căuta ceva deosebit. Iarna era dedicată mersului la schi, vara mergeam la Șuncuiuș, la taberele renumite de la Șuncuiuș, unde tot felul de jocuri și tot felul de activități sportive ne acaparau. Iar pe lângă aceasta mai aveam normal vara Marea Neagră, deci noi nu am avut niciodată nevoie ca să căutăm în alt sport sau în altă activitate sportivă o a doua, a treia șansă de a ne pronunța sportiv. Acesta a fost marele merit al domnului profesorului Velici, care a reușit ca să ne țină, să ne aducă în sala de judo, să ne atragă și să ne țină în sala de judo pe parcursul. Și să mergeți cu plăcere, probabil. Ați mers cu plăcere, nu? Sau? Foarte puțini dintre noi s-au lăsat în timpul activității și mulți din care s-au lăsat au fost sau probleme de familie sau la unde au fost probleme cu școala, că a trebuit să se încet să se orienteze spre școală, pentru că în direcția aia ajutoreau părinții, dar cei mai mulți au continuat până la nivelul la care, din punct de vedere al selecției naturale, le-a permis să stea în sala de judo. Normal că după aceea, la un moment dat, au apărut concursurile. Cum a fost, apropo, primul concurs pentru noastră și apoi cum a fost când ați obținut prima medalie? Concursurile au început destul de repede. Au început, era acea Cupă 1 iunie tradițională. Primul campionat național la care am fost în 1979, m-am calificat la Cluj, la etapa de zonă pe locul 3 și am fost foarte încântat să mă duc la București, la finală. Și am pierdut la București, clar, nu eram pregătit pentru așa ceva. În schimb, am fost atât de motivat încât anul următor, la Alba Iulia, am câștigat primul titlu de campion național. La ce categorie era de greutate? La 40 de kilograme. Și din 1980 până în 1989, în momentul în care am plecat, cu excepția unui singur an, unde un coleg de-al meu, prieten de-al meu și mai nou prieten de viață de-al meu a reușit la Constanța să mă bată în finală. În fiecare an am reușit să iau un titlu de campion național. Au fost ani în care am luat 2 titluri de campion național și a fost un an în care, cadet fiind, am reușit ca să ies campion național de cadeți, de juniori și de senior, fiind în finală cu Lazar Login. Eu aveam 16 ani, încă nu împlinisem 17 ani, iar Lazar Login avea 32 de ani.
Cum ați reușit acest aspect? Prin ce vă deosebeați față de adversarii noastre? Tehnica. Deci având în vedere faptul că un copil de 16 ani nu are teoretic în fața unui adult de 32 de ani nicio șansă, partea de tehnică pe care domn profesor Veleș ne-a insuflat-o și unde ne-a adus în timpul antrenamentelor, el fiind gimnast, avea o înclinație spre perfecțiune, această parte de tehnică m-a ajutat ca să supraviețuiesc acelor competiții grele unde, din punct de vedere fizic, adversarii mei erau mult mai tari decât mine și unde, din punct de vedere tehnic, am putut să fac diferența între a-i arunca, cu toate că erau mai tari, mai musculoși, cu condiție fizică mai bună decât a mea. Cam câte medalii ați obținut pentru Oradea, dacă vă mai amintiți? În vremea aceea aveam un campionat național pe an, la individual, și un campionat pe echipe. Norocul meu a fost că și în cadrul echipelor, domnul profesor Velici a avut mai multe echipe care totdeauna au performat, că au fost la nivel de cadeți, de juniori, de seniori, inclusiv în divizie. Deci o medalie de aur la individuale și una la echipe erau deja un lucru foarte bine. Pe parcursul celor 10 ani, din Oradea, probabil că undeva la vreo 25 de medalii, care comparativ cu ziua de astăzi este absolut nimica, unde avem o abundență la titluri, dar probabil undeva în jur de vreo 25 de medalii, dacă ar fi să adun medaliile de la individual cu cele de la echipe. Acele erau medalii, chiar erau concursurile probabil mai puține, dar erau mai importante, pentru că concurența, mă gândesc că era mai mare atunci, nu? Erau mai mulți sportivi. Un concurs pe an. Un concurs pe an? Un concurs pe an la individuale. Deci dacă aveai noroc, puteai să lupți la cadeți și la juniori, dacă aveai noroc, puteai să lupți la juniori și la seniori. Un concurs pe an. Da. Destul de puțin atunci. Nu? Da. Bun. Și cum a fost plecarea de la Oradea? După clasa 12-a, normal că a trebuit să iau o decizie, iar pentru mine continuitatea judoului la nivelul cel mai mare posibil era clar că trebuie să fie în București, la Steaua sau la Dinamo. Ambele devenise deja două erau cele două cluburi, practic erau primele adrese în cadrul judoului românesc la vremea aceea. Mai aveam cu Dinamo Brașov și cu Asia Târgu Mureș, mai aveam încă două cluburi, practic, pentru cei care nu se încadrau la Steaua și la Dinamo. Și atât Steaua cât și Dinamo au dorit ca să fac parte din echipa lor. Pot să spun că am sărit peste faza de a fi soldat și din soldat să fiu făcut angajat militar. Amândouă cluburile mi-au oferit de la bun început să fiu sergent major, să fiu angajat militar, ca să fie sigure că nu m-au numai pe perioada de armată, dar m-au și pe perioada de după armată. Ceea ce pentru mine a fost clar, pentru că eram conștient că dacă vreau ca să performez la nivelul acela, va trebui ca să merg nu numai pentru un an la Steaua sau la Dinamo, ci va trebui să merg pe o perioadă mai lungă. La fel, îmi doream foarte mult ca să, dacă tot mă duc într-un club armat, să pot să ajung la nivelul de ofițer, ceea ce însemna rezultate, sau școală. Deci astea au fost motivațiile mele. Și ce ați ales? Sau unde vă doreați dumneavoastră să mergeți, la Steaua sau la Dinamo? Mi-am dorit la Steaua, dar bineînțeles că dacă Dinamo venea mai repede cu angajarea, mergeam la Dinamo. În schimb, Steaua s-a mișcat mai repede și eram la Piatra Arsă, fusese în mijlocul verii, fusesem deja la Oradea, la centru de recrutare, eram în cantonament cu echipa națională la Piatra Arsă și mama m-a sunat să-mi spună că mă caut acasă miliția militară la vremea aia, că trebuie să mă prezint la încorporare. Și atunci ne-am spus antrenorul meu, atât celor de la Steaua cât și celor de la Dinamo, că eu s-ar putea să am o problemă acasă pentru că trebuie să mă duc la recrutare. Și după câteva zile am avut mare noroc că Steaua București mi-a spus într-o dimineață: domnul sergent major Florin Lascău, bine ați venit la clubul Steaua. Deci asta a fost decizia ca să merg la Steaua. M-am bucurat foarte mult, am mers la clubul Steaua, am ieșit campion cu divizia la clubul Steaua. A fost o perioadă scurtă, dar frumoasă. Cum erau condițiile de acolo față de ce ați avut la Oradea atunci? Pentru mine nu s-a schimbat cu absolut nimica, datorită faptului că nu am stat nici o singură zi în clubul Steaua, fiind în echipa națională de seniori, fiind în echipa națională de juniori. În momentul în care seniorii aveau liber, trebuia să mă duc la lotul de juniori. Am prins cu Steaua, cred că numai câteva săptămâni de pregătire și acelea pe la sfârșitul anului pentru divizie, pe care am făcut-o la centrul 23 august, la centrul olimpic de pregătire. Deci, practic, în clubul Steaua eu nu am fost deloc. Am lipsit cu desăvârșire. Da. Și cât ați rămas la Steaua? Aproximativ 2 ani de zile. În care ați obținut titlul național de 2 ori, bănuiesc, adică în cei 2 ani. Da, deci în momentul în care am plecat la Steaua, am reușit ca să ies campion la categoria mea 78 de kg, un an mai târziu la categoria 86 de kg, am câștigat divizia în anul respectiv cu Steaua București, iar după aceea, în 1989, în
ajunul loviturii de stat, a evenimentelor care s-au petrecut la București și la Timișoara în perioada aceea, am plecat în străinătate. Vreau să vă întreb de acest lucru, cum ați ajuns să plecați în străinătate, cum s-a întâmplat? Motivul plecării în străinătate a fost școala. Mi-am dorit foarte mult ca să pot să continui mai departe, să-mi continui educația mai departe, dar la momentul respectiv, un sportiv de performanță era binevenit, un sportiv de performanță care să facă și școală nu era atât de bine primit. Și atunci mi s-a dat înțeles că ar trebui să mă ocup mai mult de sport și mai puțin de școală dacă vreau să merg mai departe. Lucru care mi-a creat acest disconfort. Dacă mă voi accidenta, dacă se va întâmpla ceva cu mine, care este viitorul meu? Din instinct mi-a dat seama că am nevoie de educație duală, de sportiv și de om mai târziu în societate și atunci neavând nicio posibilitate ca să merg mai departe cu facultatea, am fost bruiat în timpul pregătirii pentru examenul de educație fizică și sport, atunci am luat decizia ca să plec din țară. Și ați ales ce țară? Am plecat în Italia, din Italia am trecut în Austria, în momentul respectiv, în vara lui 89, tocmai se deschideau granițele, au venit foarte mulți est-europeni. Foarte mulți germani din estul Germaniei, au început să vină și maghiari care au trecut în Austria și s-au umplut foarte repede Austria, deci, fiind mică. Deci, ați plecat în 89 vara? Sau? Exact înainte de a se deschide porțile de către toată lumea. Și atunci am decis să merg mai departe în Germania, care normal are cu totul alt volum, cu totul alte posibilități. Și am mers în Germania. În Germania, relativ repede, am reușit ca să îmi fac actele de rigoare pentru a putea să rămân acolo. În 1990 mi-am depus actele pentru cetățenie și după aceea interes de stat pentru statul german. În 1991 am primit cetățenia germană. Dacă pot să vă întreb, a fost greu să plecați în Italia, ați fost prima dată? A fost greu, mai ales că era perioada respectivă cu restricțiile? Plecarea nu a fost grea pentru că eu plecam regulat în vestul Europei în perioada aia. Cu toate că eram junior, rezultatele îmi confirmau faptul că eram român jet be jet, nu aveam probleme cu viza, ca să spun așa. Părinții mei, doi ceferiști, oameni din popor la locul lor, fără nicio problemă. Ce a fost greu a fost decizia ca să le spun părinților mei și i-am spus numai tatălui meu, Dumnezeu să-l ierte. Mama nu a știut că dacă îi spuneam mamei mele la cât de mult m-a iubit mama, cred că ar fi fost în stare să meargă la poliție să-i spună că eu vreau să merg ca să nu merg de lângă ea. Atunci i-am spus tatălui meu și aia a fost decizia, să te uiți în ochii tatălui tău și să-ți dai seama că poate pe o perioadă de 10-15 ani nu o să-l mai vezi. Asta la vârstă de 20 de ani. Noroc că a venit și Revoluția la noi și ați avut ocazia să vă întoarceți și să... Bun. Din marile știri de norocuri pe care l-am avut, ăsta a fost alt noroc, să merg în 89, să se întâmple Revoluția și efectiv să pot să mă întâlnesc un an de zile mai târziu, în 1990, cu tatăl meu în Ungaria și după aceea în 1991 să pot să învăț familia. A fost extraordinar. Un alt noroc în viață. Mama cum a reacționat din ce v-a povestit tatăl sau chiar mama? Mama nu a înțeles când am sunat-o prima dată din Germania să spun că sunt în Germania. Nu înțelegea cum am ajuns în Germania. Știa că sunt plecat în Italia. N-a înțeles și după aceea încet și-a dat seama despre ce este vorba. Bineînțeles că a fost chemată de autorități și ea și tatăl meu pentru declarații și toate lucrurile care trebuiau făcute la vremea respectivă, din poziția în când un sergent major pleacă în străinătate. Deci cu siguranță nu a fost o situație tipică de unuia care pleacă peste graniță. În schimb, un sergent major și un sportiv care era campion național. Da, trebuie ca să le mulțumesc din tot sufletul pentru toată înțelegerea și pentru toate neajunsurile pe care le-au avut din partea mea datorită acestui lucru. Au avut de suferit în acea perioadă până la Revoluție ceva? Ca noroc că niciunul dintre ei nu erau în poziții foarte mari ca membri de partid sau ca poziții la serviciu, așa că au fost, ca să zic așa, lăsați în pace. Da, trebuia să vină regulat să dea cu subsemnatul, dar au fost lăsați în pace. Bun, și în Germania, aici practic v-ați stabilit, nu? Atunci, după ce ați ajuns prin Italia, cum s-au desfășurat lucrurile și cum, adică v-au primit, că erați cunoscut, nu? La nivel internațional de către nemți. Ca să ajung în Germania trebuia să trec prima dată prin formalitățile care au loc pentru fiecare venit în Germania. Ceea ce e frumos în Germania este că nu contează cine ești. Deci fiecare cetățean are dreptul lui. Așa că a trebuit să mă duc 1 zile într-un lagăr de emigranți, după care clubul Judo Club Rüsselsheim m-a scos de acolo, m-a dus la club, după care 3 luni de zile mai târziu am plecat la München la primul concurs de judo pe care l-am câștigat. Și din momentul ăla a fost mai ușor totul. Cum a fost în lagărul de emigranți? Apropo, că noi tot vorbim astăzi de lagărele de emigranți.
Deci, efectiv, ești în mijlocul unei populații cosmopolite, ca să zic așa, ești un număr printre ceilalți, ai programul tău, micul dejun, prânzul, cina și nu poți să faci nimic toată ziua. Pentru unul care își dorea ca să facă antrenament, normal, eu mi-am făcut antrenamentele mele în măsura posibilităților, am mers, am alergat, am făcut niște exerciții de pregătire fizică acolo, cam atât, dacă mai mult nu se putea. N-aveai voie să depășești o anumită graniță, era un anumit teritoriu pe care aveai voie să te miști și n-aveai voie să mergi să ieși de acolo. Până când, după aceea, în momentul în care am putut să merg, clubul din Russelsheim m-a chemat imediat, mi-a făcut cerere, am fost transferat la Russelsheim și acolo am stat aproape un an de zile într-un loc destinat emigranților. Era mult mai simplu, acolo puteam să mă duc la antrenament și m-a ajutat foarte mult pentru că am început să mă antrenez de 2 ori pe zi în perioada aia. Și marele a fost dupăarea tuturor de acolo când am văzut că de fapt eu nu venisem pentru ca să câștig bani, să fac bani, ci efectiv pentru mine sportul a fost mai important decât orice. Încet, încet mi-au dat ajutorul, mi-au cumpărat o bicicletă, un Peugeot alb, nu sunt niciodată, și când am mers cu acea bicicletă nou-nouță la acel bloc de emigranți unde eram în Russelsheim, este ca și cum ați venit cu un Mercedes nou-nouț. Deci toată lumea a coborât, se uita, ei care aveau biciclete ruginite și reansamblate, iar am luat bicicleta cu mine în cameră, dormeam cu ea în cameră ca să nu plece fără mine de acolo. Iar după aceea, încet, încet au venit colegii, mă luau de la bloc, mă duceau la antrenament și încet, încet am început să mă integrez. În 1900 am primit prima dată un pașaport cu care aveam voie să călătoresc în țările din vestul Europei, ca și un cetățean fără cetățenie. Cu acest pașaport am putut să mă duc în Ungaria, în Elveția, în Austria, în țările care sunt acolo, iar după aceea ne pregăteam ca să mergem la o vacanță de schi, ca să zic așa, în Austria, la care eu nu puteam să mă duc, pentru că eu dacă mergeam trebuia să declar pentru ce merg. Și atunci prietenii noștri din Austria au făcut o invitație în care au spus că au un concurs de judo de Crăciun și ăsta e motivul pentru care merge echipa de judo în Austria, nu că mergem la schi. Ne-am pregătit, am primit invitația, tot a fost în regulă. În 20 decembrie am primit hârtie ca să mă prezint la autoritățile din Russelsheim. Pentru mine a fost clar. 20 decembrie 1990? 1990. Pentru mine a fost clar și-au dat seama că a fost un bluff. Asta este. Am ajuns acolo, am intrat în birou, domnul a scăudat pașaportul, i-am dat pașaportul și nu sunt niciodată la foarte ca și mi-a tăiat colțurile de la pașaport. Deci pentru mine de-abia obținsem pașaportul, l-am chinuisem pentru el, am trecut Dunărea în not, am trecut Inn în not ca să ajung în Germania și semnați aici, am semnat. Deja mă gândeam ce se va întâmpla cu mine acum. Și atunci doamna a scos din sertar pașaportul german nou-nouț. Extraordinar. Deci mai mare cadou de Crăciun în viața mea n-am avut. În viața mea n-am avut. Le-am spus prietenilor mei și au spus, nu, e pașaportul german, n-ai cum să-l primești. Îl am în mână, nu cred. A trebuit să mă urc în tren, să mă duc la Frankfurt, să le arăt pașaportul, nu le venea să creadă. Normal că Aceasta pentru că erați o valoare în sportul respectiv. Da. Deci acolo a fost clubul din Russelsheim care și-a dat seama că nu aveam cum să așteptăm. Îmi depusesem actele ca să renunț la cetățenia română, dar acele acte durau, mai ales că a venit și Revoluția. Eu nici nu știam la vremea aia că acele acte au fost înghețate. Deci, practic, toate cele de renunțare la cetățenia română au fost înghețate. Și a fost un domn de la Ministerul de Interne din Germania care a spus, noi nu o să așteptăm până când românii dau lui dezlegare, noi dăm cetățenia germană. Pentru că interesul nostru este ca să lupte pentru Germania. Nu putem să stăm cu acest tânăr atât de mult. Și a fost automat informat antrenorul de lot, așa că în ianuarie când s-a convocat lotul, am fost imediat chemat la lotul național Germaniei. Da. Iar după aceea mai întrebea o dezlegare din partea Federației Române de Judo și trebuie să spun aici, ca să vă dați seama contextul în care am ajuns în Germania, dacă toate țările din estul Europei se împărțeau, din Ceoslovacia s-au format 2 țări, din Iugoslavia s-au format din Rusia s-au format 15 țări, 10 în Europa și 5 în Asia. Ei, singura țară care din 2 țări s-a făcut una a fost Germania. Și atunci la categoria mea de greutate aveam pe Frank Vineche, campion și vicecampion olimpic, Sven Lol, vicecampion olimpic, Marcus Pirca, campion european și mondial de junior, pe Schmidt, campion european de junior, Andreas Lei, câștigase turneul din Paris. Cam asta era categoria mea. Deci unde toată lumea avea practic un bilet de liberă trecere, în Germania era bătaie la greu pe fiecare poziție. Am fost nominalizat pentru mondiale ca rezervă pentru că încă nu aveam pașaportul. Încă nu aveam, din partea Federației Române de Judo, nu aveam încă dezlegarea. Și oricum Frat Vineche era campionul
olimpic și vicecampion olimpic, deci era și campion european. Și în timpul europenilor din mai, Federația Română de Judo mi-a dat dezlegarea, așa că pentru pregătirea pentru campionatele mondiale, antrenorul de lot, coreanul Hanosan, a luat cu el toată echipa pentru mondiale, plus o rezervă pe mine. De ce? Pentru că eram singurul care încă nu am fost expus judoului japonez și a spus nu, vii tu în pregătire în Japonia 4 săptămâni pentru că ai nevoie ca după aceea să înțelegi judoul japonez. Asta este investiție pentru viitor. Pentru viitor. Ei aveau antrenor corean, practic aveau antrenor străin. La noi bănuiesc că încă nu se punea problema în așa ceva. Hosan a plecat imediat când a terminat facultatea, s-a mutat în Germania. A fost un antrenor de mare succes, iar în momentul când s-a unit lotul din vestul Germaniei cu lotul din estul Germaniei, a fost o problemă crucială pe cine să pună antrenor de lot ca să nu jignească nici pe cei din vest, nici pe cei din est. Și atunci o soluție diplomatică, elegantă, a fost să-l ia pe coreanul Hanosan, să pună antrenor de lot, care de bine de rău era neutral la sportiv din punct de vedere istoric. Da. Din punct de vedere istoric. Și atunci a fost o soluție. Da. Și cum a fost această perioadă aici în Germania? De la acest club, un an a spus că ați rămas? Nu, am rămas puțin mai mult la Rüsselsheim. Am rămas la Rüsselsheim mai mult. Deci am fost în Japonia. În Japonia, Frank Vineke s-a accidentat la coastă. A plecat înapoi, la care Hanosan mi-a spus cum stai cu kilogramele, ai grijă, atât, nimic. Am venit înapoi în Germania, iar după aceea am plecat la pregătirea finală. Pregătirea finală se face pentru supracompensare cu câteva săptămâni înainte de plecarea la mondiale. Nu știu niciodată, am ajuns la Köln, la Centrul Olimpic de Pregătire, am coborât din mașină, am mers spre sală și la un moment dat unul dintre colegii mei vine și îmi spune: vezi că mergi la mondiale. Zic, nu, eu merg la mondiale, Frank merge la mondiale, eu sunt numai, am venit aici ca să-l pregătesc pe Frank, sunt rezerva lui Frank, nu ai înțeles tu bine. Am ajuns la recepție, domnule de acolo ne știau, domnul Lascău, da, vă așteaptă Hanosan. Am mers la Hanosan, care mi-a spus că Frank vine că este accidentat la coastă, e o accidentare mai serioasă decât s-a gândit în Japonia și de aceea o să merg eu la mondiale. Și atunci, ăsta a fost un alt noroc care l-am avut în viața mea, o șansă, una, nu două, nu trei, nu patru, una. O șansă ai ca să arăți lumii ceea ce ești. Poți și ce ești. Și mi-am început turneul, primul meci cu francez, mai rău nu se putea, deci puteam să avem orice. Știam că dacă o să câștig acel meci cu francezul, următoarele două tururi nu o să fie așa de greu. Și am spus, ăsta este singurul meu meci la mondiale, ăsta este singurul și unicul meu meci la mondiale. L-am bătut pe francez, am câștigat următoarele meciuri, după care am avut cu Varaev, care era cel care trebuia să iasă campion mondial și după aceea campion olimpic, rusul. Luptasem cu Varaev, când am fost încă nici nu împlinisem bine 18 ani, am fost la campionatele europene de seniori. Și acolo singurul care l-a aruncat pe Varaev în tot concursul am fost eu. Atunci erați în la Pamplona, Oradea sau la Steaua? Atunci eram la Steaua. Eram la Steaua. Și singurul care l-a aruncat pe Varaev în tot concursul am fost eu. Și știa de treaba asta. Și am ajuns la marginea saltelei, l-am aruncat. A fost o aruncare frumoasă, un Iuco, maximum Azari, mai mult nu. Dintr-un motiv sau altul, arbitrul de centru a dat ipon, ceilalți arbitrii au spus că a fost înăuntru, nimeni nu a contestat calitatea deciziei, ci numai dacă a fost sau nu a fost scor. Și ăsta a fost norocul meu. Ăsta a fost norocul meu. Încă un noroc care se adună să fii în momentul potrivit, la locul potrivit, cu oameni potriviți. Am câștigat meciul acela. Frank Vineke era în tribună. Frank Vineke venise ca să vadă mondiale, să se pregătească pentru Olimpiadă. Da. Este ziua în care atât Frank Vineke cât și Varaev s-au lăsat de judo. Amândoi. Serios? A venit generația nouă. Am avut după aceea un meci cu Kate Brown, care era deja medaliat cu bronz la Jocurile Olimpice cu 4 ani înainte. L-am bătut pe Kate Brown, iar după aceea am avut finala cu un belgian, Latz, care în anul respectiv mă bătuse în februarie cu un procedeu al lui și la care nu prea aveam nicio soluție, să vă spun sincer. Am intrat pe saltea, toată lumea mi-a spus, ai grijă la procedeul ăla, era un cata gruma. Am intrat pe saltea cu gândul, ai grijă la procedeul ăla, normal că a intrat și m-a aruncat de vazare, primele secunde. Iar acolo a venit partea lui domn profesor Velici în meciul ăla, care mi-a spus de fiecare dată că dacă pot să arunc de ipon, nu contează că celălalt are vazare. Nu contează. Cât timp tu poți să arunci de ipon, nu contează ce are celălalt pe tabelă.
Și atunci a fost momentul în care a fost ca un duș rece. Ca un duș rece. Eu nu mai am nimic de pierdut. Singurul care are ceva de pierdut ești tu. Și am mers peste el. L-am aruncat de Vazari, l-am egalat practic, l-am ținut în fixare. Pe vremea aceea un Vazari era 24 de secunde de fixare, 25 de secunde de fixare. Era Vazari Vasete Ipon. L-am ținut în fixare și cam pe la 20 de secunde a ieșit din fixare. Arbitru nu a dat tocheta, adică a lăsat mai departe fixarea să continue. Da. L-am prins, l-am întors înapoi în fixare și între timp arbitrul a spus tocheta, adică a oprit fixarea. Și m-am uitat la ceas, 24 de secunde. Cu o secundă mai repede ca să câștig. Bun, m-am ridicat în picioare și acum ai două posibilități. Fugi sau ataci? Două. Eu m-am zis că să atac. Am mers peste el, dacă cineva s-a uitat din afară la meci, ar avea impresia că eu sunt cel condus, nu el. Am mers mai departe peste el, l-am mai aruncat încă o dată și după aceea s-a terminat acel meci. M-am bucurat, nu mi-am dat seama, am ieșit de pe saltea, am mers în vestiar, mi-am luat judoghii, l-am pus în cap și efectiv, nu știu cât am stat acolo plângând în hote, mi s-a prindat atunci totul prin fața mea. Fratele meu, mama mea, tatăl meu, plecatul din România, ajuns în Germania. A fost ca un film în acela, știți cum se vede la cinematograf, când îți aduce aminte de anumite imagini, cum am primit pașaportul în mână, cum mi-au tăiat pașaportul, cum am primit pașaportul în mână. Iar după aceea nu pot să vă spun cât timp a durat lucrul acela, după aceea m-am simțit ușurat. Eliberat. Ați ajuns la apogeul acela care vi l-ați propus de mic copil, să deveniți campion mondial. De fapt a fost domn profesor Velici. De când am fost mic mi-a scris jurnal. Și domn profesor Velici la un moment dat am avut un coleg care îl chema Burlău Gabriel, care tot timpul ne știam că avem o medalie de aur pentru că Burlău Gabriel câștiga medalia ei. Pe el tot ne știa campion național. Și n-am spus niciodată când domn profesor Velici a spus în 1982 că o să vedeți voi că în 10 ani de zile la Scău o să întreagă pe Burlău. Pentru mine era ceva. Cum se poate? Și o să iasă campion olimpic. Bun, n-am ieșit campion olimpic în 1992, am ieșit campion mondial în 1991. Dar domnul profesor Velici a avut viziunea asta care ne-a dat-o. Ne-a dat ceea ce probabil astăzi ar trebui să le dăm copiilor noștri, generației noastre tinere, tuturor celor care își doresc să realizeze ceva, să le dăm visuri, să le dăm obiective pentru care să lupte atunci când nu-i vede nimeni, atunci când sunt ei cu ei. Și urmând profeția lui domn profesor Velici, am ajuns acolo cu un an mai devreme și m-am culcat, exact cum prima dată m-am culcat cu tricou de campion național în 1980 la Alba Iulia, că mi-era frică să nu-mi ia și m-am trezit dimineața și nu a fost un vis, e realitate. La fel și aici m-am culcat cu medalia la mine și m-am trezit dimineața cu medalia lângă mine și zic, nu este un vis. Este chiar realitate. Este chiar realitate. Acum aveam o problemă. Germania e o țară destul de bine pusă la punct. O să vină presa. Cum o să comentez? La care le-am spus, eu nu mi-aduc aminte de meciuri. Poftim? Nu mi-aduc aminte de meciuri. Au fost ieri, dar parcă erau departe de mine. Și atunci m-au luat, poftim, uite la toate meciurile tale. Uite încă o dată la ele, frumos, elegant, pentru că atunci când mergi la presă în Germania, ești educat, ești învățat, că trebuie să vorbești foarte frumos de adversarii tăi. Trebuie să îi prezinți o lumină frumoasă pentru că ei îți dau de fapt valoarea. Așa li se spune sportivilor. Da, deci, efectiv, spune ceva de care nu o să-ți pară rău mai târziu că ai spus. Vorbește frumos la celorlalți pentru că judo, și după aceea învățăm mai târziu, judo în esență este un sport în care principiul de gita cu ei de ajutor mutual, eu te ajut pe tine ca tu să mă ajuți pe mine, fără ajutorul tău nu o să pot să arăt lumii cine sunt eu. Iar aceste lucruri care la noi foarte frumos. Nu prea erau cunoscute, acolo erau parte din educația unui judocan. La fel cum mai târziu în Londra, la Marea Britanie, am avut antrenament pentru Jocurile Olimpice, cum ne comportăm, ce spunem, ce prezentăm pe Facebook, pe Twitter, pe Instagram, mă înțelegeți? Deci acolo este o industrie în spate care te educă ce să faci și cum să faci. Poți să-ți păstrezi personalitatea ta, trebuie să-ți fie clar dacă faci o afirmație care sunt părțile pozitive și negative ale afirmației respective, ești răspunzător pentru ceea ce faci. M-am uitat la meciuri, după aceea am plecat la sală. Cum vi s-au părut meciurile? Când le-ați văzut?
Da, au fost spectaculoase, am aruncat, toate meciurile am câștigat la Oazare sau la Ipon, deci toate meciurile, inclusiv în final am avut Oazare și 2 de Iuco. Au fost meciuri spectaculoase, meciuri care am văzut că vroiam să câștig, trebuia să câștig și cât mai repede fiecare meci în parte. Și atunci eram la Rüsselsheim. Sponsorul principal de la Rüsselsheim este fabrica Opel. Și am ajuns la aeroport, aveam deja un manager pe drumul Böderich, un inginer tânăr foarte angajat, și am ajuns la aeroport, m-a așteptat cu un Opel Cabrio. Rüsselsheim este la 25 de kilometri de aeroport. Și am mers cu acel Opel Cabrio în mijlocul orașului Rüsselsheim, de unde eu, cu un an și ceva înainte, mergeam o dată pe lună ca să-mi iau indemnizația de emigrant. Deci era incredibil. Eram tot la primărie, dar acum nu trebuia să merg în spatele primăriei, să cobor jos la birou de emigranți. Acum eram în fața primăriei, urcam treptele, stăteam în fața primăriei și am intrat să stau de vorbă cu primarul. Este incredibil în decurs de un an jumate, un an de zile, deci cum poate să se schimbe viața. Ce înseamnă să fii un sportiv disciplinat și un pasionat, pentru că asta s-a întâmplat cu dumneavoastră. Pe lângă talentul pe care l-ați avut sau l-ați dobândit pe parcurs, l-ați lecuit, să zic așa. Da, și bineînțeles că imediat m-am ocupat de partea de educație, mi-am făcut școala economică la Mercedes-Benz, am făcut după aceea Academia din Köln, am făcut programele de pentru antrenori din Germania, am mers mai departe la Facultatea de Economie, până a venit șansa ca să lucrez după aceea din nou în domeniul judului, de data asta nu ca sportiv, ci în administrație, datorită domnului Marius Wieser, care devenise la vremea aceea președintele Federației Uniunii Europene de Judo. Da. Și a avut nevoie de o persoană care să conducă secretarul general. Vicepreședintele Otto Kneitinger din Germania, din Abensberg, a spus că o să preia chestia asta și m-a luat pe mine ca cel care am fost numit la vremea aceea că nu se putea să fie secretar general, ci am fost director de administrație. Și atunci a fost începutul unei noi cariere în administrarea judoului, în felul de a înțelege judoul, nu numai prin prisma de sportiv sau de antrenor, ci și a înțelege judoul din prisma de administrație, ce trebuie făcut în jurul judoului ca să poți să prezinți judoul, să poată să funcționeze judoul ca sport în sine. Până la urmă, nu v-ați axat doar pe sport, ci ați îmbrățișat și învățătura și dacă nu mă înșel, am citit despre noastră, cunoașteți 7 limbi internaționale de circulație internațională? Sunt aproximativ 7 limbi în care pot să comunic, normal că unele ele sunt la un nivel mai avansat, altele la un nivel mai limitat, sunt limbi în care pot să vorbesc, dar să nu scriu. Este ceva normal când îți dorești un lucru, dorești ca să comunici cu lumea, dorești să te apropii de lume și aceasta face parte din dezvoltarea ta personală. Bun, hai să vedem ce a urmat în cariera sportivă după acea medalie de campion mondial. În cariera sportivă am mai rămas încă un an la clubul din Rüsselsheim, care a fost un club fenomenal. La vremea aceea, clubul din Rüsselsheim câștigase de 2 ori Cupa Campionilor Europeni. Un rezultat fenomenal. Este și motivul pentru care am plecat la Rüsselsheim, fiind o echipă mare. În schimb, am dorit mai mult și la momentul respectiv echipa din Rüsselsheim nu putea. Am avut managerul meu și la un moment dat aveam bugetul meu, exact cât bugetul echipei întregi și nu a fost corect, cu toate că aveam sponsorii mei. Și atunci am zis că vreau să mă duc la o echipă care să pot să rup și în cupele europene. Asta a fost motivul pentru care în 1993 m-am mutat de la Rüsselsheim, m-am mutat la Abensberg, echipa cu care am ieșit de aproximativ 8 ori campion al Germaniei, echipa cu care am câștigat titlul de campion european, echipa cărui capitan am fost, deci am continuat activitatea mai departe. Din punct de vedere al sportului la individual, mi-a rupt de 2 ori ligamentul, odată mi l-a rupt în 1992 înainte de Olimpiadă și mi-a rupt încă o dată în 1996 înainte de Olimpiadă. Și efectiv asta a fost ghinionul meu cu Olimpiada. Da, apropo, am ajuns și la Olimpiadă, da. Să ne povestiți un pic și de participările acestea la Olimpiadă. În 1992, ca și campion mondial, eram pregătit pentru Olimpiadă. În ianuarie am mers în Austria la pregătire și efectiv mi-a rupt ligamentul încrucișat. Normal, dacă am operat, îmi trebuia undeva la 6 până la 8 luni ca să mă refac, deci practic a fost exclusă treaba ca să mă duc să mă operez. Mai ales că îmi trebuia o confirmare pentru Comitetul Olimpic German ca să merg la Olimpiadă. Și am mers la Olimpiadă cu foarte puțină pregătire în judo. De fapt, numai înainte de pregătirea finală din Japonia am mers să fac judo. Iar la Olimpiadă pe vremea aceea nu a fost tragere la sorți. Și așa că la categoria mea, campionul mondial din 1991 eu, a avut primul meci campionul mondial din 1989, un corean. Deci, efectiv, cei mai tari din categorie se întâlneau în primul meci. Deci asta a fost dezastros. Una la mână, 2 la mână,
Coreeanul, după ce am avut pe mine, a crezut că o să ajungă în finală, deci se vedea deja în finală că nu prea mai avea și la un moment dat... S-a simțit că s-a eliberat de adversar și nu are culoarul liber. Și la un moment dat s-a pierdut cu un suedez pe care nu avea nimeni pe listă. Și așa, efectiv, s-a dus Olimpiada în 1992. Ăsta este judo. Da. Iar în 1996, din nou, mi-am rupt ligamentul încrucișat înainte de Olimpiadă și efectiv nici n-am mai putut deci am mai luptat mai departe la turnele de calificare, dar accidentarea a fost din ce în ce mai mare și efectiv a trebuit să renunț. Iar în bază la acest lucru m-am operat a doua oară, am mai continuat încă cu judo la nivel de club, cupele europene, după care decizia a fost ca să îmi termin cariera de sportiv, să mă apuc de cariera mea personală, pentru că în afară de faptul de a merge la Olimpiadă ca să câștig o medalie, restul nu mai erau motivație. Campionatele europene, campionatele mondiale nu mai erau motivație. Erați obișnuit cu aceasta, cu performanța aceasta. Când v-ați retras din cariera de sportiv? În ce an mai exact? Nu a fost o retragere cu un anumit punct. Efectiv, am mers până în aproape de 2000. 2000. Aproape 2000. În 1996, cred că prin 1998, ceva de genul ăsta. În perioada aceasta, dacă nu mă înșel, și Liberty Oradea câștigase Cupa Campionilor, nu? Da. Prin 98? 98, sau? ceva de 98. da, Cum ați văzut acea performanță a celor de la Liberty? A câștigat cupele campionilor europene este o performanță extraordinară. Iar la momentul respectiv, domnul Marius Vizăr a reușit ca să motiveze o grămadă de sportivi ca să lupte pentru Liberty Oradea, iar a aduce în numele echipelor mari din Europa numele de Liberty Oradea este un lucru extraordinar. Deci puține cluburi din Europa se pot mândri că au reușit să câștige Cupa Campionilor Europeni. Ei, Liberty Oradea este unul din aceleași cluburi. A reușit să aducă și sportivi de talie internațională. Este normal, la acel nivel este absolut normal, exact cum ne uităm în ziua de astăzi la fotbal, Da. este absolut normal că cluburile încearcă să-și atragă cei mai buni sportivi, este o competiție intercluburi în care cetățenia nu contează, nu este ca și echipa națională și atunci fiecare club încearcă să se prezinte cât se poate mai bine pentru a arăta efectiv cât de bine poate să producă rezultate în sport. Va mai putea cândva, într-un viitor apropiat sau poate nu atât de apropiat, o echipă din România să obțină această performanță? Momentan sunt departe de asta. Din păcate. Bun. După retragerea din activitatea de sportiv, efectiv v-ați ocupat de cariera dumneavoastră personală, să zic așa. Ce a urmat? Ați fost angrenat în cadrul conducerei cluburilor sau ați început deja să colaborați cu domnul Vizăr la Uniunea Europeană? Imediat după ce am terminat cariera de sportiv, am fost sunat de către un candidat la Federația Germană de Judo, care dorea să devină președintele Federației de Judo, a și ajuns pe perioada de aproape 20 de ani, Peter Freze, care mi-a spus că situația din Germania se află într-o groapă, ca să spun așa, și anume, băieții n-au avut la ultimele campionate mondiale și la ultima olimpiadă nicio medalie, iar fetele câștigaseră cu o singură fată un bronz la mondiale și un bronz la olimpiadă, ceea ce este pentru Germania o catastrofă, având în vedere că mai de mult două echipe naționale au venit împreună. A spus că este foarte mult de lucru, este un obiectiv măreț, îndrăsneț, dar el și-ar dori ca în poziția de vicepreședinte al Federației Germane de Judo să aibă un sportiv de performanță, un campion. Că atunci când stă la masă și cineva îi pune întrebări de sport, să poată să aibă pe lângă el pe cineva care va putea răspunde pe măsură interlocutorului despre performanță. Am fost de acord să preiau acea poziție, primul sportiv din istoria Germaniei care a ajuns să fie vicepreședinte pentru performanță în Germania, până în ziua singurul, iar pe deasupra și român la bază. Am preluat echipa, am luat performanța în Germania, am reorganizat-o și un ciclu mai târziu, asta înseamnă că 3 ani mai târziu, respectiv 4 ani mai târziu, la campionatele mondiale am terminat cu 4 medalii, dintre care una de aur, iar la Olimpiadă am terminat cu 3 medalii, dintre care una de aur. Deci, practic, de la 2 medalii de bronz am ajuns să punem 7 medalii pe masă. Asta prin organizare, prin felul cum ați lucrat cu antrenorii? Schimbarea mentalității, iar mai târziu dacă o să ajungem să vorbim despre alte federații, celelalte lucruri. Da. Deci, m-am specializat chiar după aceea pe acest lucru în alte federații. Deci, efectiv, este vorba de schimbarea mentalității, de clarificarea obiectivelor care trebuie obținute, felul în care trebuie obținute, cu cine le obținem. Da. Dacă nu mă înșel, și din câte știu eu, 4 federații ați condus, nu? Am fost în cadrul Federației Germane de Judo, care a fost pentru mine cea mai bună lecție pe care puteam să o am. O federație strictă, cu reguli stricte, cu lucruri așezate.
După aceea am mers în Suedia, unde am avut ocazia să iau federație de la zero. A fost iar o experiență fenomenală. În Croația am avut ocazia să am, din partea Comitetului Olimpic, mână liberă pentru organizarea școlii de antrenori a Comitetului Olimpic Croat. Iar după aceea am plecat mai departe în Turcia, unde a trebuit să reorganizez toată structura turcă de judo, începând de la antrenori, Practic de fiecare dată ați luat de la zero, ați reabilitat acele federații. Ăsta e motivul pentru care anumite federații au fost dispuse ca să mă cheme, pentru că și-au dat seama că în domeniul judoului nu sunt mulți specialiști care sunt în măsură să se ocupe de sisteme. Deci vorbim de sportivi, vorbim de antrenori, vorbim de conducerea federației, dar specialiști pe organizarea de sisteme care să înțeleagă cum funcționează un sistem de educație și un sistem de performanță, nu sunt foarte mulți. România în Marea Britanie, înainte de Jocurile Olimpice, am fost chemat pentru că pe parcursul ultimelor 2 Jocuri Olimpice, Marea Britanie nu a obținut nicio medalie la Jocurile Olimpice. Iar la ultimele campionate mondiale, având Jocurile Olimpice la Londra, nu au avut parte de nicio medalie. M-au chemat și au spus că nu pot ca să termine acasă fără o medalie la Olimpiadă. Ar fi un dezastru pentru judo din Marea Britanie. Soția mea, Loredana, vicecampioană mondială militară la judo, profesoară de judo, a numit-o Mission Impossible. Mission Impossible ca în decurs de 11 luni de zile să scoți o medalie. După un program destul de strict, în care efectiv media de lucru a fost undeva la 12 ore pe zi, media. Extraordinar. 7 zile pe săptămână. Asta înseamnă să fii media. Pasionat și dedicat acestea. Am reușit ca să terminăm în Marea Britanie împreună cu echipa de acolo cu 2 medalii la Olimpiadă. În tot acest timp, când ați avut aceste rezultate și la nivelul acesta managerial, cei din România nu s-au uitat la dumneavoastră cu admirație să vă acapareze cumva, să vă aducă la noi, la Federația Română de Judo? Relația cu România a fost întotdeauna bună cu federația care am avut, cu federațiile conduse în trecut. A fost întotdeauna foarte bună. Trebuie dovadă faptul că după Marea Britanie am întors în România în poziția de secretar general, domnul Marius Vizer și-a dat seama că efectiv putem să ajutăm la dezvoltarea Federației Române de Judo. Am venit în România, dar din păcate nu cred că am fost pregătiți să facem schimbările. Ne-am dorit avantajele schimbărilor, dar nu cred că am fost pregătiți să facem schimbările necesare pentru a avea acele avantaje. Vă referiți la cluburi care nu au fost pregătite sau? Mă refer la cluburi, mă refer la conducerea federației, mă refer la oamenii de administrație care efectiv își duceau viața într-un anumit mod, care era ok, era bine pentru ei, dar din păcate, din punct de vedere al rezultatelor internaționale, nu oglindeau munca pe care o făceau ei. Am înțeles. Și practic colaborarea cu Federația de Judo din România ca secretar general cât a durat? Aia a fost o perioadă scurtă, în jur de 1 an de zile, după care a fost o perioadă de criză în care am devenit președintele Federației Române de Judo, o perioadă în care am avut Jocurile Olimpice de la Rio, federația era falimentară, domnul Marius Vizer a fost cel care a depus o grămadă de bani pentru Federația Română de Judo ca să putem să supraviețuim, să închidem anul financiar, că altfel nu primeam finanțare în anul olimpic. Da. Am ajuns la Federație cu un an înainte de Jocurile Olimpice, în 2015, în 2016 a fost Olimpiada, mie în 2016, în februarie, aprilie-martie mi-a fost clar că locul meu nu este acolo. Din păcate nu este acolo locul meu. Am fost omul nepotrivit la locul meu potrivit cu felul nepotrivit de viață. Deci nu puteam să ne obișnuim. Noastră obișnuit cu viața din Occident? Nu, obișnuit cu faptul că sunt anumite reguli pe care trebuie să le ai în sport. Care aici nu erau respectate. Care aici nu erau respectate și care aici, din dorința de a acapara atenție, bani, influență, erau date la o parte. Ca dovadă faptul că ce s-a întâmplat în ultima perioadă cu conducerea Federației Române de Judo nu oglindește posibilitățile acestei federații frumoase, cu oameni frumoși care efectiv își văd de treabă în fiecare colț de țară, în fiecare județ, suntem aproape în fiecare județ reprezentați cu judo. Suntem în fiecare oraș mare reprezentați cu judo. Sunt foarte mulți sportivi care au devenit antrenori, care au devenit părinți și s-au reîntors la judo ca să predea judo mai departe, dar ne trebuie un sistem de administrație corect în spate, ne trebuie o anumită disciplină în ceea ce privește recunoașterea rezultatelor, trebuie să vedem
fiecare club ce produce și nu să ne ascundem în spatele multiplii legitimări. Trebuie să ne putem uita în oglindă, să spunem cine suntem noi, să nu investim energie în a ne da în cap unul la altul, ci să investim energie în faptul că să ne urcăm cu toți într-o barcă și chiar dacă direcția nu e chiar cea dorită de toți, că nu o să putem să-i mulțumim pe toți, să mergem, să vâslim cu toți împreună. În judo nu o să putem să-i facem, ca și în alte sporturi, nu o să putem să-i facem pe toți fericiți. Dacă vrei să faci pe cineva fericit, vin de înghețată. Toată lumea va fi bucuroasă. Da. Revenim și la actualitate imediat, că ajungem acolo. Bun, după ce ați renunțat și ați plecat de la Federația Română de Judo, ce a urmat în continuare în activitatea noastră? Între timp, Federația Internațională a deschis Academia Federației Internaționale de Judo și, efectiv, energia pe care am avut-o din 2013 am mers către Federația Internațională, unde eram director sportiv. După aceea am ajuns supervisor în cadrul arbitrajului, după care, după 2016, am ajuns ca să fiu director de arbitraj. În 2021 am ajuns să fiu în conducerea federației. Dacă la început am fost numai cooptat, din 2021 sunt membrul comitetului executiv ca și director de arbitraj și atunci am avut acest tandem între Academia Federației Internaționale de Judo, unde avem peste 1500 de studenți din peste 140 de țări pe toate continentele, plus în cadrul federației avem responsabilitatea 3 dintre noi ca să ne ocupăm de arbitrajul mondial, educația arbitrajului, examenele de arbitraj continentale, examenele de arbitraj internaționale, plus seminarele la care am fost chiar săptămâna trecută la Istanbul, un seminar cu peste 300 de persoane, aproape 350 de persoane, care a fost difuzat în toată lumea. Deci acestea sunt responsabilitățile unde momentan canalizez atenția și din ce în ce mai mult apare factorul familie, având în vedere faptul că cei 2 copii ai mei, ca să spun așa, au fost crescuți exemplar de mama lor. Între timp Tudor are 14 ani, Bogdan are 11 ani, Tudor este campion național, are câteva medalii de la naționale, Bogdan vine foarte puternic din urmă. Am dus niște copii extraordinar deosebiți. La școală sunt efectiv, pot să spun așa, exemple, adică își văd de treabă, nu avem probleme cu ei. La antrenamente nu este ușor să-ți fie mama antrenoare, dar și acolo fac față cu brio, le face foarte multă plăcere, i-am dus și la alte sporturi, au revenit la judo, este dorința lor. Am avut acasă câteva reguli, ca de exemplu că o limbă, să vorbim, nu este opțional, aia trebuie, un sport să-l facem nu este opțional, ăla trebuie făcut. Ei, copiii mei s-au încadrat la aceste 2 capitole. Vă dați seama că avem acum ajunul sărbătorilor și am întrebat ce își doresc de Crăciun și a spus că pentru ei totul este în regulă. Ce vă doriți mai mult de la un copil? Când, mă înțelegeți? Deci, practic, suntem toți 4 de familie, de formare judo. Aș putea chiar să-mi permit, fără să jignesc pe nimeni, de religie judo, de gândire judo, de educație judo. Deci la noi acasă, practic, totul se învârte în jurul judoului. Da. Când ați revenit în Oradea? Ca să vă stabiliți, pentru că ați fost plecat în Germania. În 2007 m-am căsătorit. În 2007 m-am căsătorit, înainte de Olimpiada am venit în Oradea cu soția mea. În 2010 s-a născut Tudor, în 2013 s-a născut Bogdan. Eu între timp am mai plecat din Oradea, am mai plecat să lucrez, dar acum ne-am hotărât de comun acord. Soția mea este din Pitești, a fost la Cluj pe o perioadă îndelungată la echipa națională, la echipa olimpică de judo din Cluj. A stat cu Alina Dumitru, campioană olimpică, 8 ani de zile în aceeași cameră. A fost o prietenie extraordinară care s-a terminat prin faptul că suntem nași de cununie și de copiii lui Alina Dumitru. După ce soția mea nu a mai fost în cameră cu Alina Dumitru, Alina a preferat să stea singură în cameră. Deci a fost o relație fenomenală. Iar acum suntem acasă aici în Oradea, pe Iohas Giura 25. Aici este la noi acasă, da. Aici suntem, de acolo pornește totul, acolo este izvorul și nucleul vieții noastre. Și acum începeți și noastră să vă dedicați mai mult un pic și a celor de la Judo Club Liberty. Mergeți la antrenamente la ei, nu? Domnul Marius Vizer nu a putut să închidă Judo Club Liberty. Are atât de multe amintiri frumoase, atât de multe momente extraordinare, a ajutat atât de multe persoane prin acest Judo Club Liberty și nu l-a lăsat inima să-l închidă. A fost o mare onoare pentru noi ca să îi predea soției mele practic poziția de președinte al Judo Club Liberty. Alina Borza este vicepreședintele, eu sunt membru în conducerea clubului și am marele noroc, încă o dată, revenim nou la noroc, viața mea este o înșeluire de lucruri norocoase,
am mare noroc că după ce stau de vorbă la nivel mondial cu președintele de la Kodokan, cu personalitățile judoului, după aceea am voie să merg la sală și să fac antrenamente cu sportivi care au centură albă, galbenă, să le leg centurile, să învățăm căderi. Este o experiență fenomenală. A fi acolo la rădăcină, lângă acești copii, a stat de vorbă cu părinții lor, a vedea în ochii părinților bucuria că îi aduc la judo, bucuria că ne ocupăm de copiii lor. Deci este un lucru fenomenal. De-abia aștept să mai prind o perioadă în care Loredana și Coalina, cei doi sensei, pleacă la concursul ca să fiu copii, că știe că la mine e vorba de joacă, la mine e vorba de altfel de judo. Este fenomenal, fenomenal. Am venit odată și eu cu cei de la FC Bihor, pentru că aveți un parteneriat cu cei de la FC Bihor și fotbaliștii, tinerii fotbaliști erau interesați și au fost un pic marcați, ca să zic așa, sau surprinși plăcut, cel puțin. FC Bihor este un proiect foarte frumos pe care îl avem și este efectiv în a da înapoi societății românești ceva din judo. Pe plan local este a da clubului FC Bihor ceva din judo. Noi putem să-i arătăm pe acești sportivi care ne reprezintă într-un sport foarte vizibil, cum este fotbalul, să nu se accidenteze, să nu cadă, să se lovească, să aibă mai mult curaj, mai multă determinare când merg, să știe ce fac, să își respecte adversarul, să nu și lovească, să-l respecte, în același timp a fi fotbalist la FC Bihor, a avea o dată pe lună antrenament de judo, ar trebui să fie ceva care să-i formeze și avem exemple din lumea fotbalului, sportivi care au făcut judo, cum ar veni Marius Nicolae de aici, de la noi din România, cum a venit Zlatan, care a făcut la rândul lui arte marțiale. Sunt câțiva sportivi care internațional în Olanda, cluburile de fotbal profesioniști de acolo au printre altele un antrenament de judo, pentru că în ziua de astăzi a alerga, a înnota și a cădea sunt lucrurile elementare pentru fiecare copil, indiferent ce formare. La noi în sală se poate alerga în toate direcțiile, pentru că nimeni nu are acasă o suprafață de joacă cum avem noi, cu saltele și cu prieteni. Chiar dacă are cu saltele, nu are cu prieteni. A nota cam greu în sala de judo. În schimb, a cădea, cu așa ceva ne ocupăm. Și atunci, numai faptul că eliminăm un număr de fracturi, de lovituri, de întorse, de luxări, deja ne face să fim de partea bună a societății. Ăsta este lucru pe care putem și dorim să-l dăm mai departe clubului FC Bihor și aș vrea să-i mulțumesc în acest mod direct domnului președinte George Tătar pentru deschiderea pe care a avut-o și colegilor de antrenori de acolo, toți cei 10 colegi care am colaborat, extraordinar de bună colaborarea, s-a văzut pe ei, chiar i-am rugat frumos să ne ajute, am introdus în sala de judo fluier, care noi n-avem așa ceva, numai ca să ne apropiem cât se poate de realitatea de pe terenul de fotbal. Și cum i-a simțit pe sportivi, pe fotbaliști, tinerii fotbaliști? Când au venit în sală, normal, ca pe stadion, mai liberi, ca să zic așa, când și-au dat seama că noi ne respectăm unii pe alții, că aici nu putem să vorbim când vrem, nu poți să mergi la toaletă când vrei tu, nu poți să strigi, nu poți să înjuri, nu poți să lovești. Încet s-au dumirit, după aceea au început să ne accepte și acum se pare că au început să ne respecte. Ne s-a întâmplat în oraș să ne întâlnim cu fotbaliști și părinții lor, să ne salute pe stradă, să ne dea bună ziua, să se uite. El e senseiul de la judo, da. Eu mai știu un aspect legat de noastră chiar de la seniori. Înaintea unui meci, nu știu dacă cu Cixereda sau cu Concordia, cred că cu Cixereda, dacă știu eu bine, ați fost la vestiar și a stat de vorbă cu sportivii de la FC Bihor. Este adevărat? Da, este adevărat. A fost un meci cu o echipă care până atunci Cixereda nu pierduse niciun meci în campionat. Da. Și efectiv le-am dorit să le aduc aminte cât sunt de buni, cât de buni poți fi, unde poți să le fie numele, unde poți să ajungă. Și le-am spus că nu contează ziua de poimine și de răspomine și nici chiar ziua de ieri nu contează. Tot ceea ce contează este ziua de azi. Ziua aia contează. Ziua aia care nu se va repeta niciodată. Și am rugat frumos, cu o zi înainte, i-am rugat când se vor trezi în dimineața aia să-și aduc aminte că acea zi, nici nu mi-aduc aminte dacă a fost un 20 septembrie sau ceva de genul ăsta, că acea zi nu o să se repete în viața lor. Că au șansa acea zi să o trăiască unic, într-un mod unic. Am stat de vorbă după meci cu unul dintre jucători la interviu și era marcat de ce le-a spus acolo, aprecia foarte mult. Probabil n-au avut parte de așa ceva până atunci. N-au reușit în cele din urmă să câștige, au pierdut, dacă nu mă știu, 0-1 acel meci, dar iată, a fost ceva important pentru ei. N-am fost la multe meciuri de la FC Bihor, spre rușinea mea, că sunt foarte mult plecat din țară, cam 8 luni pe an. În schimb, am văzut pe teren niște copii care au jucat exemplar, care nu le-a fost frică să intre la minge, dar au primit un gol adevărat. În schimb,
când ai jucat bine, poți să mergi la vestiar să spui azi am dat din mine totul. Mai rău este când mergi la vestiar și spui că mai puteam să dau ceva în plus. Atunci e dureros. Da. Încet ne apropiem și către finalul episodului nostru astăzi, dar mai am vreo 3 aspecte pe care aș dori să le abordez cu dumneavoastră, domnule Lascău. Cum vedeți în acest moment, în primul rând, judoul românesc? Pentru că am vorbit un pic adineauri. În acest moment, cum vi se pare? Spuneați că suntem departe de a obține acea performanță pe care Judo Club Liberty a reușit-o, de a câștiga Cupa Campionilor Europeni. Cum îl caracterizați în acest moment și care sunt perspectivele? În momentul în care Liberty a câștigat Cupa Campionilor Europeni, nu trebuie să uităm că noi la nivel de cadeți și juniori, la campionatele europene și mondiale, eram obișnuiți să luăm medalii. În momentul în care Judo Club Liberty câștiga Cupa Campionilor Europeni, la nivel de senioare, noi eram abonați la medalii. Alina Dumitru a ieșit de 8 ori campion european, Alina Dumitru are medalii la Olimpiade, la Mondiale. Deci, practic, noi venim aici cu Jocuri Olimpice în care n-am avut numai pe Alina Dumitru, am avut mai multe medalii pe Jocuri Olimpice, la Mondiale la fel. În ziua de astăzi, din păcate, începând de la nivel de cadeți, continuăm cu nivelul de juniori, cu nivelul de U23 din Europa și continuăm cu seniorii, ne bucurăm de acea unică medalie sau acele unice medalii. Deci, practic, nu mai este o fabrică de creat medalii, cum am fost obișnuiți în trecut, ceea ce arată că, momentan, felul în care este condusă performanța, acum vorbim mai despre performanță, felul în care este condusă performanța în cadrul federației nu poate să demonstreze o dezvoltare pozitivă a judoului. Și celelalte federații, suntem de acord, și acelea lucrează și acelea se dezvoltă. Se pare că nu ținem pasul cu ritmul dezvoltării în Europa și în lume. Aici ar trebui o mai bună organizare, o mai bună implicare a conducerii federației? Aici ne trebuie o echipă nouă. Deci echipa asta a avut șansa, a arătat ce poate, este ok, a avut 2 cicluri olimpice la îndemână, este foarte bine. Încă o dată, nu vorbim acum de aspectele financiare ale federației, nu vorbim de aspectele numărului de sportivi care practică judo, ci acum vorbim mai din punct de vedere al performanței. Nu avem performanțe. A avea performanța de a merge cu un singur sportiv la Olimpiadă și acela, venit de aici din Oradea, Alex Creț, care ne face 509, care pe parcurs de jumătate de an nu a avut voie, datorită suspendării din partea Federației a lotului de băieți, să ia parte la calificarea olimpică și cu toate s-a calificat. Deci nu cred că aceasta reflectă cuvântul performanță. Dacă vorbim. Iar dacă e să ne uităm în viitor, normal că sperăm să avem câțiva sportivi care în 4 ani de zile să ajungă la Los Angeles la Olimpiadă. Momentan, în afară de Alex Creț, care este acolo, care a dovedit și care are încă un potențial și vârsta necesară, maturitatea necesară, să sperăm că o să rămână competitiv. Momentan nu putem să identificăm, să spunem că aceste sportive sau acești sportivi sunt deja la ușă, aproape să bată ca să intre pe arena olimpică. Avem mult de lucru. Haideți să spunem în felul următor, trebuie poate să ne reorganizăm, să ne reformulăm obiectivele, să ne analizăm unde suntem în ziua de astăzi, unde trebuie să ajungem și după aceea să ne punem întrebarea cum putem să ajungem acolo. Nu este un lucru ușor, este un lucru posibil, nu este un lucru ușor. Nu știu dacă cu această administrație se poate face, poate s-ar face mai ușor cu o administrație nouă. Atunci, haideți să facem schimbarea de care avem nevoie. Când ar urma alegeri la federație? În jurul lunii aprilie se fac alegerile în cadrul Federației 2025. Acum, da. Da. E un moment al schimbării. Poate fi un moment al schimbării, în schimb, trebuie să fim la nivel național conștienți ce ne dorim. Ne dorim să stăm mai departe așa cum suntem, să ne păstrăm micile avantaje pe care le avem, visând spre marea performanță, sau suntem cu toții de opinie că dorim o schimbare, chiar dacă schimbarea aia pe scurtă durată îmi aduce mie un disconfort, dar pe lungă durată este o schimbare care pe noi ca federație, da, sigur. Da. Un alt aspect pe care vreau să-l abordez, vorbim un pic și despre judo. Judo Club Liberty Oradea, ce își propune el în continuare? Judo Club Liberty Oradea s-a reinventat. După câștigarea Cupei Campionilor Europeni, Judo Club Liberty Oradea s-a reorganizat, este primul club privat de judo din țară, este primul club care a reușit să pună
România la nivel de club, într-adevăr că a fost Steaua și Dinamo, am avut cluburile, dar niciuna dintre ele n-au ajuns unde a ajuns Liberty Oradea, cu toate posibilitățile pe care le-a avut în trecut. Niciuna. Poate fi și de avantajul că la vremea respectivă, din punct de vedere politic, nu s-a dorit treaba asta, dar asta este în afara discuției. Judo Club Liberty Oradea se ocupă de educația copiilor. Judo Club Liberty Oradea se ocupă de dezvoltarea armonioasă a copiilor. Antrenoarele de judo, cele 3 antrenoare de judo de la Judo Club Liberty Oradea, vorbesc acum de profesoara Loredana Lascău, de profesoara Lina Borza și de profesoara Gavra, sunt toate mămici de copii. Sunt toate persoane care acasă trebuie să joace și rolul de mamă. Lucru care se simte foarte, foarte bine în exterior. Din acest punct de vedere, noi, în primul rând, ne dorim o dezvoltare armonioasă pe care le-o dorim copiilor noștri, un lucru foarte important, lucru pe care părinții îl simt când vin la sală. Această dezvoltare a adus și medalii. Este de menționat faptul că Judo Club Liberty Oradea, la o anumită categorie de vârstă, a fost clubul numărul 1 în țară cu 3 titluri de campion naționali, fără ca să aibă obiectivul de a câștiga medalii de aur. Obiectivul nostru este de a ne dezvolta. Am început să ne antrenăm, am cumpărat un microbus care mergem, am fost în Ungaria la clubul Honvéd, o să mergem și la alte cluburi, am fost la stagiul care a avut loc la Bern, un stagiu internațional fenomenal. Încet, încet ne scoatem sportivii în lume, am fost cu sportivii la concursuri în Republica Cehă ca să vadă nivelul european de judo hopes și încet, încet mergem mai departe. Am început să mergem la Jocurile Balcanice. Eu cred că activitatea pe care o desfășurăm este de o dezvoltare armonioasă a corpului, de o dezvoltare armonioasă a intelectului copilor, fără să ai pune sub presiunea rezultatelor, o dezvoltare care să fie în concordanță cu părinții copiilor, pentru că este incredibil, nu mai avem loc în sală fără a ne face reclamă. Deci sala este plină natural, cu părinți care își doresc ca copilor să facă sport și printre altele au ales judo datorită valorilor de judo. Judo Club Liberty Oradea se vede ca un club care să respecte valorile tradiționale ale judoului, să se adapteze la cerințele din ziua de astăzi și să adauge valoare societății în care trăim, atât la nivel de federație, cât și la nivel de oraș. Și în încheiere, apropo de sportivi și de părinți care, iată, vin la sală la dumneavoastră acolo, ce le transmite omul Florin Lascău, care a reușit în sport, care a reușit nu numai ca și sportiv, dar și ca un manager, iată, este la cel mai înalt nivel în lumea judoului internațional, ce le transmite tinerilor sportivi? Nu neapărat judoka, pentru că ne urmăresc acest podcast toți de regulă din lumea sportului bihorean. Ce le spune acum pe fotbaliștii de la FC Bihor? Iată, i-ați impresionat. Nu numai pe cei tineri, chiar și pe seniori. Vă rog. Pe lângă școală, a face sport deja te face să fii mai bun decât celălalt. A face sport înseamnă că o parte din timpul tău liber dedici ceva care îți vine ție înapoi. A face sport înseamnă să vezi lumea. A face sport înseamnă să cunoști oameni. A face sport te poate face să devii un om mai bun, un om mai conștient. De aceea, pe lângă cei care se dedică școlic, pentru care avem foarte mult respect și de care chiar avem nevoie în societate, cei care pe lângă școală mai fac și sport, pot să spun că o să devină mult mai buni în tot ceea ce fac. Pentru că energia pe care o să investiți acum în sport, dacă mai târziu o să o investiți în meseria voastră, în familia voastră, în societatea voastră, la tot o să ne meargă bine. De aceea vă așteptăm cu brațele deschise, pe lângă școală, lucru care inclusiv în viața mea a avut repercursiuni foarte frumoase, pe lângă școală să faceți sport. Vă mulțumim foarte mult, domnule Lascău, a fost o deosebită plăcere și chiar la un moment dat a fost emoționant așa, când ne-ați povestit din cursul acesta al vieții noastre și ca sportiv și prin ce ați trecut cu plecarea în Italia și apoi în Germania. Într-adevăr, emoționant a fost. Încă o dată, mulțumiri foarte mult pentru prezența noastră din cadrul podcastului nostru de astăzi și să vă transmitem mult succes pe mai departe sportivilor, tinerilor sportivi de la Liberty și noastră ce vă doriți în continuare în activitatea noastră. Vă mulțumesc o dată foarte frumos pentru invitație.